bine, mă, uite. Du-te direct în p***ă și ia pe căcat și bagă-ți-l în p***ă cu moți cu tot s-o de 3 ori și dacă m***i cu măta, și cu tacto și cu tot neamul tău de sferă spațială. Nesimțita dracu care ești. Sunt uimit și foarte, foarte speriat. Focă, ce satan-i mega mucul ăsta? Stai, mediocrule, că poate e o bombă. Sunt curios, oare ce-i înăuntru? Să ne gândim logic. Haida. A căzut din cer? Amin. Poate e un fragment dintr-o stea. Da, poate e ciocafonul lui Lady Gogu. Da, poate e un intelectual. Poate-s doi intelectuali. Poate... Ia nu mai folosi tu cuvinte pe care nu le înțeleg, că-ți bag tronful în nas. Deci vrei să tac. Poate-i alcool. Poate-i rom. Rasistule. Poate-i țuică, poate-i vin, poate-i pipi de rechin. Poate-i măta. Sau... Măta. Sau... Coarde pentru instrumentul meu de suflat. Mă dezguști, vulvarule. Bila, vine cu mine. Nu atinge. Ce, fraiere? Vrei scandal? Vrei să ne pizdim? Te previn că am propriul stil de kung fu. Stilul Fu Tai. Simte-mi furia. Hupa! Imediat. Stai să-mi fac un ceai. Simte-mi furia.